Când totul în jurul tău pare confuz și incert, este dificil să crezi că fiecare moment se va alinia cu un scop mai mare. Totuși, Dumnezeu, în înțelepciunea sa infinită, știe cum să transforme fiecare fragment al vieții tale într-o capodoperă. Așa cum un maestru constructor modelează pietrele pentru a se potrivi perfect într-un mare templu, Dumnezeu modelează fiecare moment al călătoriei tale. Astăzi vreau să-ți reamintesc că nimic din viața ta nu este irosit când este în mâinile lui Dumnezeu. De asemenea, voi face o rugăciune puternică împreună cu tine, în numele lui Isus, așa că rămâi până la final și deschide-ți inima pentru a primi binecuvântările acestei rugăciuni. Bucură-te de acest moment și nu uita să dai un like, să te abonezi la canalul nostru și să activezi clopoțelul pentru a nu pierde niciun videoclip. Permite-mi să întăresc acest adevăr profund. Promisiunile lui Dumnezeu nu eșuează niciodată. În Isaia 55, 10-11, ni se amintește că cuvântul său nu se întoarce gol, ci împlinește ceea ce el dorește și îndeplinește scopul pentru care a fost trimis. Acest verset este temelia certitudinii că fiecare detaliu din viața ta este condus cu un scop. Astăzi, prietenii mei, vom începe explorând cum să avem încredere în procesul lui Dumnezeu. Când neprevăzutul întrerupe planurile noastre și ne lasă căutând un sens, încrederea în procesul lui Dumnezeu devine temelia credinței noastre. În momentele în care tot ce vedem sunt provocări, trebuie să ne amintim că căile lui Dumnezeu sunt mai înalte decât ale noastre, așa cum este declarat în Isaia 55, 8-9. Acest adevăr ne ancorează în fața incertitudinilor și ne pregătește să fim martori ai mâinii lui Dumnezeu aliniind fiecare pas. Gândește-te la povestea Abigailei, o femeie care a demonstrat înțelepciune și credință extraordinare în 1 Samuel 25, 2-35. În fața acțiunilor nesăbuite ale soțului ei, Nabal, care l-au provocat pe David la mânie, Abigail a acționat rapid pentru a aduce pacea și a evita un dezastru. Curajul și discernământul ei în mijlocul haosului au fost răsplătite când planul lui Dumnezeu s-a desfășurat, ridicând-o într-o poziție de onoare. Povestea Abigailei ne amintește că Dumnezeu lucrează adesea prin deciziile aparent mici pe care le luăm, aliniindu-le cu scopul său mai mare. A avea încredere în procesul lui Dumnezeu înseamnă, de asemenea, să-i permitem să acționeze în moduri care provoacă înțelegerea noastră. În povestea măgăriței lui Balam, din Numeri 22, 21-33, Dumnezeu a folosit un mijloc neașteptat pentru a-și revela voia. Călătoria lui Balam părea simplă, dar Dumnezeu a intervenit pentru a-l împiedica să urmeze un drum destructiv. Acest eveniment ilustrează cum Dumnezeu poate folosi chiar și cele mai neobișnuite mijloace pentru a ne ghida și proteja când avem încredere în El. Dragi prieteni, frica este unul dintre cele mai mari obstacole în a avea încredere în procesul lui Dumnezeu. Ea șoptește că nu suntem demni, că eșecul este inevitabil sau că suntem singuri în luptele noastre. Totuși, 2 Timotei 1:7 ne asigură că Dumnezeu nu ne-a dat un duh de frică, ci de putere, dragoste și minte sănătoasă. Acest adevăr ne împuternicește să respingem frica și să îmbrățișăm credința, știind că prezența lui Dumnezeu este cu noi la fiecare pas. Rugăciunea este un instrument indispensabil pentru a ne alinia inimile la procesul lui Dumnezeu. Filipeni 4:6-7 ne încurajează să aducem toate îngrijorările noastre înaintea lui prin rugăciune, cu mulțumire. Când facem acest lucru, pacea sa, care întrece orice înțelegere, ne păzește inimile și mințile în Hristos Isus. Rugăciunea nu doar ne apropie de Dumnezeu, ci ne amintește de suveranitatea lui asupra fiecărui detaliu al călătoriei noastre. Reflectarea asupra fidelității trecute a lui Dumnezeu ne întărește capacitatea de a avea încredere în procesul său. În 2 Regi 7:3-9, cei 4 leproși aflați în afara porților cetății erau disperați, dar decizia lor de a acționa cu credință a dus la descoperirea unei abundențe oferite de Dumnezeu. Această poveste demonstrează cum acțiunile bazate pe încredere ne pot conduce la binecuvântări dincolo de ceea ce ne-am putea imagina. Prieteni, a avea încredere în procesul lui Dumnezeu implică adesea să-i permitem să ne rafineze prin tăiere. Ioan 15:1-2 ne învață că Isus este vița, iar noi suntem mlădițele. Cei care aduc roade sunt tăiați pentru a aduce și mai multe. Deși acest proces de rafinare poate fi dureros, el este esențial pentru creșterea spirituală și ne pregătește pentru plinătatea planului lui Dumnezeu. Sezoanele de pregătire sunt, de asemenea, o parte integrantă a încrederii în procesul divin. Gândește-te la Ana, prorocița menționată în Luca 2, 36-38. Ea și-a dedicat ani din viață închinării, rugăciunii și postului, așteptând venirea Mesiei. Credința și perseverența ei au fost răsplătite când a văzut împlinirea promisiunii lui Dumnezeu în pruncul Isus.
Povestea Anei ne amintește că timpul lui Dumnezeu merită întotdeauna așteptarea și că devotamentul nostru față de El nu este niciodată în zadar. De asemenea, trebuie să rezistăm tentației de a ne compara călătoria cu a altora. Galateni 6:4 ne încurajează să examinăm lucrarea noastră și să evităm comparațiile. Planul lui Dumnezeu pentru fiecare dintre noi este unic, iar când ne concentrăm pe propriul nostru drum, găsim claritate și pace în scopul lui. A avea încredere în procesul lui Dumnezeu necesită credință activă, nu așteptare pasivă. Evrei 11:6 declară că, fără credință, este imposibil să-L mulțumim pe Dumnezeu. Când facem pași de credință, chiar și fără a vedea imaginea completă, ne arătăm încrederea în capacitatea Lui de a ne ghida. Această credință deschide ușile pentru ca Dumnezeu să acționeze puternic în favoarea noastră. A avea încredere în procesul lui Dumnezeu înseamnă și să ne odihnim în promisiunile Lui. 2 Petru 3:9 ne asigură că Domnul nu întârzie în împlinirea promisiunilor sale, așa cum cred unii, ci este răbdător cu noi. Această certitudine ne oferă încredere pentru a persevera, știind că promisiunile Lui sunt sigure, iar timpul Lui este perfect. Dragii mei prieteni, pe măsură ce reflectăm asupra frumuseții procesului lui Dumnezeu, să ne amintim că planurile Lui pentru noi sunt întotdeauna spre binele nostru și spre slava Lui. Când ne predăm voii Lui, avem încredere în timpul Lui și ascultăm de îndrumarea Lui, vedem cum totul se aliniază perfect în planul Său divin. Acum să ne îndreptăm atenția către așteptarea timpului lui Dumnezeu. Unul dintre cele mai provocatoare aspecte ale încrederii în Dumnezeu este să învățăm să așteptăm timpul Lui. Într-o lume în care totul pare să se întâmple rapid, așteptarea poate părea o povară. Totuși, timpul lui Dumnezeu nu este o întârziere, ci un act deliberat al suveranității și înțelepciunii Lui. Așa cum ne amintește Eclesiastul 3:1, El face totul frumos la timpul Lui. Acest adevăr ne cheamă să avem o încredere mai profundă, știind că timpul lui Dumnezeu nu este niciodată prea devreme sau prea târziu, ci întotdeauna perfect. Gândește-te la povestea lui Bartimeu, cerșetorul orb din Marcu 10:46-52. El a petrecut ani în întuneric, așteptând ziua în care viața lui se va schimba. Când Isus a trecut pe lângă el, Bartimeu a profitat de oportunitate și a strigat pentru milă. Deși alții au încercat să-l facă să tacă, el a perseverat, iar la timpul perfect al lui Dumnezeu, vederea lui a fost restaurată. Povestea lui Bartimeu ne învață că așteptarea nu înseamnă inactivitate, ci pregătire pentru a răspunde atunci când Dumnezeu acționează. Așteptarea timpului lui Dumnezeu necesită adesea răbdare. Răbdarea nu înseamnă doar să suportăm trecerea timpului, ci să menținem credința și speranța în fața incertitudinii. Romani 8:25 ne amintește că, dacă așteptăm mai mult, așteptarea timpului lui Dumnezeu adâncește intimitatea noastră cu El. În momentele de liniște ale așteptării, învățăm să căutăm fața Lui, să-i auzim vocea și să ne odihnim în prezența Lui. Psalmul 27:14 ne încurajează să așteptăm în Domnul cu curaj, pentru că El ne va întări inimile. Această așteptare nu este un act pasiv, ci o căutare activă a prezenței și scopului Său. Dragi prieteni, așteptarea timpului lui Dumnezeu nu este întotdeauna ușoară, dar este întotdeauna valoroasă. Pe măsură ce învățăm să avem încredere în El, să-i predăm termenele noastre și să ne odihnim în promisiunile Sale, descoperim că timpul Său este perfect. În mâinile Lui, toate lucrurile se potrivesc la momentul potrivit, revelând gloria și bunătatea Lui într-un mod care depășește așteptările noastre. Acum, să ne concentrăm asupra îmbrățișării călătoriei spre împlinire. În timp ce avem încredere în procesul lui Dumnezeu și așteptăm timpul Lui, trebuie, de asemenea, să primim călătoria spre realizare. Această călătorie nu este întotdeauna lină, dar are întotdeauna un scop. Fiecare pas, fie el plin de bucurie sau provocator, joacă un rol în modelarea noastră pentru promisiunile pe care Dumnezeu le-a pregătit. Romani 8:28 ne amintește că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor care îl iubesc pe Dumnezeu, celor care sunt chemați după planul Lui. Acest adevăr ne asigură că însăși călătoria este la fel de semnificativă ca destinația. Gândiți-vă la povestea lui Corneliu, un centurion menționat în Faptele Apostolilor 10:1-48. Corneliu era un om evlavios care îl căuta pe Dumnezeu cu stăruință, deși nu înțelegea pe deplin amploarea planurilor pe care Dumnezeu le avea pentru el. Credincioșia lui în rugăciune și generozitate a deschis calea pentru ca Petru să vină și să împărtășească mesajul mântuirii cu el și cu întreaga lui casă. Acest eveniment a marcat un moment crucial în extinderea Evangheliei către neamuri.
Povestea lui Corneliu ne învață că îmbrățișarea călătoriei presupune adesea să rămânem credincioși în micile acte zilnice de ascultare. Călătoria spre împlinire implică, de asemenea, încrederea în îndrumarea lui Dumnezeu, chiar și atunci când aceasta ne conduce pe teritorii necunoscute. În Geneza 12:1-9, citim despre chemarea lui Avram de a-și părăsi țara natală și de a merge într-o țară pe care Dumnezeu i-o va arăta. Avram nu avea hărți, planuri clare sau garanții, ci doar promisiunea binecuvântării lui Dumnezeu. Disponibilitatea lui de a înfrunta necunoscutul a devenit temelia legământului lui Dumnezeu cu el. Această poveste ne amintește că urmarea direcției lui Dumnezeu merită întotdeauna, chiar și atunci când presupune să facem pași în necunoscut. Dragi prieteni, călătoria ne învață, de asemenea, să depindem de Dumnezeu pentru provizie și putere. În 1 Regi 17:2-6, Ilie a fost instruit de Dumnezeu să meargă la pârâul Cherit, unde corbii aveau să-i aducă hrană. Deși părea un mod neconvențional, Ilie a avut încredere în provizia lui Dumnezeu, iar nevoile lui au fost împlinite. Acest relat ne încurajează să avem încredere în capacitatea lui Dumnezeu de a ne susține, chiar și atunci când resursele par puține sau metodele neobișnuite. Un alt aspect important al îmbrățișării călătoriei este învățarea de a găsi bucurie în proces. Filipeni 4:4 ne amintește: bucurați-vă întotdeauna în Domnul. Această bucurie nu depinde de circumstanțele noastre, ci izvorăște din certitudinea prezenței și promisiunilor lui Dumnezeu. Când alegem bucuria, îl onorăm pe Dumnezeu și ne întărim inimile pentru provocările care urmează. Călătoria ne modelează, de asemenea, caracterul, și aceasta este spre binele nostru. Iacov 1:2-4 ne îndeamnă să considerăm ca un motiv de bucurie atunci când întâmpinăm încercării, pentru că testarea credinței noastre produce perseverență. Această perseverență ne conduce la maturitate, pregătindu-ne să primim binecuvântările pe care Dumnezeu le-a pregătit. Prin încercării, Dumnezeu ne rafinează, făcându-ne vase apte să poarte slava sa. Pe măsură ce îmbrățișăm călătoria, trebuie să învățăm să avem încredere în protecția lui Dumnezeu. În cartea Exodului, vedem cum el i-a călăuzit pe israeliți printr-un stâlp de nor ziua și un stâlp de foc noaptea, așa cum este consemnat în Exodul 13:21-22. Acest semn vizibil al prezenței sale le asigura îndrumarea și protecția lui, chiar și atunci când drumul părea dificil. În același fel, Dumnezeu ne protejează și ne călăuzește în timp ce mergem spre promisiunile sale. Dragi prieteni, îmbrățișarea călătoriei presupune, de asemenea, recunoștință. Atunci când îi mulțumim lui Dumnezeu pentru locul în care ne aflăm, ne poziționăm pentru a primi mai mult din harul său. 1 Tesaloniceni, ora 5:18 ne încurajează să aducem mulțumiri în toate lucrurile. Recunoștința ne schimbă focalizarea de la ceea ce ne lipsește la abundența fidelității sale, întărindu-ne pentru pașii următori. Călătoria necesită adesea să lăsăm în urmă vechile moduri de a gândi și să adoptăm perspectiva lui Dumnezeu. În Faptele Apostolilor 9:1-19, vedem cum întâlnirea lui Saul cu Isus l-a transformat dintr-un prigonitor al creștinilor în apostolul Pavel. Această schimbare radicală a fost posibilă doar pentru că Saul s-a supus conducerii lui Dumnezeu, permițând ca drumul său să fie redirecționat spre slava divină. În același fel, Dumnezeu ne poate chema să abandonăm obiceiurile vechi pentru a merge pe deplin în planul său. În cele din urmă, călătoria ne învață valoarea perseverenței. Evrei 12:1 ne încurajează să alergăm cu răbdare cursa care ne-a fost pusă înainte, avându-le pe Isus ca exemplu. Perseverența nu înseamnă să ne bazăm doar pe propria noastră putere, ci să depindem de harul lui Dumnezeu pentru a continua să avansăm. Când ne menținem ochii ațintiți asupra lui Hristos, găsim puterea de a depăși provocările și de a merge mai departe către ceea ce Dumnezeu a pregătit pentru noi. Înțelegeți că drumul spre împlinire ne apropie de Dumnezeu. Psalmul 37:23 ne amintește că pașii unui om bun sunt călăuziți de Domnul, iar el găsește plăcere în calea lui. Pe măsură ce mergem împreună cu el, experimentăm prezența sa, învățăm să-i recunoaștem vocea și creștem în intimitatea cu el. Această apropiere este unul dintre cele mai mari comori ale călătoriei. Dragi prieteni, drumul spre împlinirea promisiunilor nu este doar despre atingerea obiectivului, ci despre cine devenim de-a lungul călătoriei. Pe măsură ce îmbrățișăm procesul, avem încredere în timpul lui Dumnezeu și mergem cu credincioșii alături de el, descoperim că el ne modelează pentru slava sa. Fiecare pas, oricât de provocator ar fi, face parte din frumoasa poveste pe care el o scrie în viețile noastre. Dragii mei, pe măsură ce avem încredere în procesul lui Dumnezeu, așteptăm timpul său perfect și îmbrățișăm călătoria, putem fi siguri că el aliniază fiecare detaliu pentru binele nostru și pentru slava sa.
Când ne predăm cu totul voii sale, vom vedea împlinirea promisiunilor sale și vom mărturisi cum toate se potrivesc în mod minunat. Acum, tuturor celor care mă ascultați, să ne îndreptăm către Domnul în rugăciune. Vreau să faceți această rugăciune împreună cu mine sau să o ascultați cu credință, pentru a primi toate binecuvântările conținute în ea. Să ne rugăm Dumnezeului nostru plin de har și iubire. Dumnezeu atotputernic, Creator al cerurilor și al pământului, îți înalți numele cel sfânt. Tu ești Alfa și Omega, Cel care a fost, care este și care va veni. Tu ești Regele regilor, Domnul domnilor și Dumnezeul care domnește peste toată creația cu putere și măreție. Înțelepciunea ta este de nepătruns, dragostea ta este neclintită și mila ta ține pe vece. Tu vorbești și munții se mișcă, tu decretezi și cuvântul tău nu se întoarce niciodată gol. Te laud pentru credincioșia ta, care ajunge până la ceruri, și pentru bunătatea ta, care nu încetează niciodată. Doamne, nu este nimeni ca tine, și îți ofer toată gloria și onoarea care îți aparțin. Tată, îți mulțumesc pentru suflarea vieții și pentru multele binecuvântări pe care le-ai revărsat asupra mea. Sunt recunoscător pentru dragostea ta veșnică, care mă învăluie în fiecare zi, și pentru promisiunile tale care nu eșuează niciodată. Îți mulțumesc că mă călăuzești, mă protejezi și mă susții în fiecare etapă a călătoriei mele. Îți sunt recunoscător, Doamne, pentru harul tău, care m-a sprijinit, și pentru pacea ta, care întrece orice înțelegere. Iartă-mă, Doamne, pentru momentele în care am îndoielnicit despre timpul tău și am pus la îndoială căile tale. Mă pocăiesc pentru păcatele mele și te rog să mă curățești și să-mi speli inima. Doamne, primind iertarea ta, eliberez și toată amărăciunea și iert pe cei care m-au rănit. Părinte, îți încredințez planurile, dorințele și programul meu în mâinile tale. Am încredere în procesul tău și cred că aliniază fiecare detaliu al vieții mele conform scopului tău divin. În numele lui Isus, resping orice spirit de frică, îndoială și neperseverență, și leg orice distragere, orice minciună a dușmanului și orice armă forjată împotriva mea. Cuvântul tău declară că nicio armă forjată împotriva mea nu va avea succes și mă ancorez în acest adevăr. Decret și declar că voi merge în timpul tău, având încredere deplină în tine și așteptând promisiunile tale cu o credință neclintită. Doamne, mă rog ca binecuvântările tale să ajungă în fiecare domeniu al vieții mele. Jehova Rafa, varsă vindecare asupra trupului meu, minții mele și spiritului meu. În numele lui Isus, declar vindecare asupra fiecărei răni, fiecărei boli și tuturor zonelor de frângere din viața mea. Doamne, protejează-mă pe mine și pe cei dragi mie de orice atac al dușmanului. Acoperă-ne cu aripile tale, protejează-ne cu prezența ta și păzește-ne cu îngerii tăi. În numele lui Isus, resping orice spirit de întârziere, descurajare și distrugere. Declar avansuri, provizie și favoare asupra mea și a casei mele, în numele puternic al lui Isus. Doamne, în timp ce fac această rugăciune împreună cu toți cei care ascultă, sunt recunoscător pentru fiecare inimă care se deschide înaintea ta în acest moment. Venim împreună în acord, uniți în credință, în timp ce ne rugăm unii pentru alții. Doamne, cerem ca Duhul Tău Sfânt să se miște puternic în viețile noastre, umplându-ne cu înțelepciunea Ta, ghidându-ne în fiecare pas și descoperindu-ne voința Ta în moduri noi și profunde. În numele puternic al lui Isus, declarăm victorie asupra oricărui obstacol, vindecare pentru orice boală, avansuri în fiecare provocare și pace în mijlocul fiecărei furtuni. Doamne, așteptăm în Tine, știind că ești credincios să împlinești tot ce ai promis, căci al Tău este împărăția, puterea și gloria în veci. Mulțumesc, Doamne, pentru că asculti și răspunzi la rugăciunea mea. În numele puternic al lui Isus, mă rog. Amin. Dacă acest mesaj te-a binecuvântat, scrie Amin în comentarii mai jos. Declar că toate binecuvântările din această rugăciune sunt acum asupra ta, în numele lui Isus. Poți să ne ajuți să ajungem la mai mulți oameni și să răspândim Evanghelia, împărtășind acest video cu un prieten sau un membru al familiei care are nevoie de această rugăciune. Nu uita să dai like și să te abonezi la canalul nostru zilnic de devoțiuni ale lui Isus pentru mai multe videouri care îți vor binecuvânta inima și vor întări spiritul. Mulțumim tuturor celor care ne susțin. Ești binecuvântat pentru a fi o binecuvântare. Acum, pentru cei care ascultă și doresc să-L accepte pe Isus Hristos ca Domn și Mântuitor, te încurajez să primești harul lui Dumnezeu cu o inimă deschisă și pocăită. Începe de unde ești. Trecutul tău nu contează. Isus a venit să caute și să mântuiască pe cei pierduți. Dumnezeu te iubește și nu este voia Lui ca nimeni să piară, ci ca toți să vină la pocăință.
Roagă-te această simplă rugăciune de mântuire. Doamne Iisuse, recunosc că sunt păcătos și cer iertarea Ta. Cred că ai murit pentru păcatele mele și ai înviat din morți. Mă pocăiesc pentru păcatele mele și te invit să intri în inima mea și în viața mea. Vreau să am încredere în Tine și să Te urmez ca Domn și Mântuitor. Doamne Iisuse, ascultă rugăciunea mea, strig. Mulțumesc, Doamne, pentru că m-ai mântuit. Amin. Acum că ai făcut această rugăciune, cere unui pastor să te boteze într-o biserică locală și să faci publică această decizie. Botezul este un simbol al alegerii tale de a-L urma pe Iisus. Te încurajez să ai părtășie cu alți credincioși, să înveți mai multe despre viața ta nouă și să cunoști mai mult despre Dumnezeu. Simte-te liber să lași o cerere de rugăciune în comentarii, pentru a le adresa lui Dumnezeu pentru binecuvântări și victorie. De asemenea, invităm alți credincioși, pe platforma YouTube și în jurul lumii, să se alăture nouă și să înceapă să se roage pentru tine chiar acum. Știu că, chiar dacă nu vezi un răspuns direct la cererea ta, acest lucru nu înseamnă că nu ai fost inclus în rugăciunile noastre. Fii sigur că ridicăm fiecare cerere înaintea lui Dumnezeu, conform voinței sale. Credem în puterea rugăciunii de a aduce mângâiere, vindecare și direcție, conform planului perfect al lui Dumnezeu. A lui Dumnezeu fie toată gloria. Fie ca harul și pacea Domnului nostru Iisus Hristos să fie cu toți.